Să vedem, dragii mei, frumoșii mei, dacă reușim să punem telefonul în așa fel încât să ne vedem. Eu o să continui să tai morcovul. La fasole, de precizat, morcovul nu se taie foarte mărunt. Încercați să tăiați cubulețele cât de aceeași măsură, nu foarte mărunt. Ok. Sunt convins că mulți dintre colegii mei șoferi pe camion știu deja să facă acest fel de mâncare. Unii dintre ei poate mai bine ca mine. Așa, am terminat de tăiat morcovul. O să tăiem ceapa. La fel, mie nu-mi place ceapa dată pe răzătoare în niciun fel de mâncare, pentru că aduce neplăceri stomacului, dureri și așa mai departe. Ok. Da, și ceapa. O să tăiem și ardeiul gras. Roșu de preferință. Mie îmi place fasolea fără bulion sau suc de roșii, așa că încerc să-i dau culoare prin ardeiul gras roșu și eventual un pic de boia roșie dacă aveți la dispoziție, dulce de preferință. Ok. Ardeiul tot la aceleași dimensiuni ca și morcovul, un pic mai mare, nu foarte mărunt. Să tăiem și ultima jumătate de ardei. Okay. Fasolea o să o folosesc din comerț, prefiartă. Nu am la dispoziție fasole uscată și ar dura foarte, foarte mult timp, pentru că și dumneavoastră fasolea uscată trebuie pus la muiat cu o seară înainte, trebuie fiartă în câteva ape să nu avem neplăceri la stomac și să nu creăm neplăceri celor din jurul nostru, nu? Ok. Să tăiem câteva rondele de praz.
păstărnacul. Încercați să-l tăiați mai mărunt decât morcovul. Ne bucurăm astăzi de o vreme minunat de frumoasă. Imediat o să înceapă acele zile friguroase unde bucătăria devine tot mai grea de făcut. În cazul nostru a șoferilor, sunt zile în care am gătit chiar și la minus 20 de grade și nu este foarte plăcut, dar trebuie să mâncăm și când e soare și când e frig. Ciolanul a fumat, după cum vedeți, ciolan a fumat de comerț. Eu am ales unul nu cu foarte multă grăsime, pentru că nu sunt adeptul mâncărurilor foarte, foarte grase. Să îl dăm pe jumătate. Vedeți și dumneavoastră, nu este foarte gras, după cum se vede. Ok. Și o să-l facem feliuțe pentru a-l pune la călit împreună cu ceapa, ardeiul, morcovul. Îmi pare foarte rău că astăzi sunt singur în parcare și nu am cu cine să îmi împart preparatele, să le numesc așa. Era mult mai frumos dacă aveam vreun coleg din preajmă, dar sunt singur și gătim numai pentru o persoană. Și să punem la pachet, bineînțeles, pentru că mâine e luni, mâine mergem în Italia. Mergem în Italia și aș vrea să pot să găsesc câteva scoici, midi, coțe, așa cum le spun italienii, pentru că săptămâna viitoare, weekendul viitor, aș vrea să gătesc ceva din zona italiană, niște spaghetti cu fructe de mare, o carbonara, poate, să vedem ce găsim în magazinele lor, iar după aceea ne decidem. Frumoșilor, cam asta ar fi. Ok. Cârnatul la fel. Bucățelele nici foarte, foarte mari, nici foarte mici. Eu nu o să-l pun tot pentru că este foarte mult. Deja ciolanul este foarte mult și cred că este de ajuns. Dragilor, aprindem focul. Punem un pic de ulei. Lăsăm să se încălzească.
După care începem să punem la călit ardeiul gras, ceapa, morcovul, prazul. Vedeți ce bine arată acest ciolan. Foarte ok. Haideți să punem la călit ceapa cu ardeiul gras, păstărnacul, morcovul, arată bine, nu? Mie îmi place mâncarea să o fac cu gust înainte de a fi pusă în farfurie, așa că o să adaug un pic de sare. Contrazic pe cei care spun că sarea pusă la călit amărește. Punem și un pic de vegeta, nu foarte multă. Și piper. Ok. Deja a început să avem acel sunet plăcut. Dragilor, adăugăm și ciolanul. După cum vedeți, v-am zis, mie nu-mi place mâncarea foarte grasă, așa că părțile grase al ciolanului le-am dat la o parte. Cred că este de ajuns. O să punem și cârnatul. Cum arată? Cum arată? Aștept comentarii de la dumneavoastră să-mi spuneți cum vi se pare preparatul meu. Deci, frumoșilor, ne vedem peste câteva momente când fasolea este aproape gata. Vă pup!